Hai, Vivi. Salutare! Pas adăugat până mai sus un pic de tine, ca să am de unde să am un pic de viteză, să dau dropul ăsta. Stai să-l analizez un pic. Ok. Aha. Ok. Uai, ce blane aici, ne-ai bun la cap. Cum? Păi un pic, ca să am un pic de viteză. Du-te un pic, uite, știi pe unde am urcat, exact unde sunt urmele de la unde am urcat. Din unghiul ăla, ca să mă vezi, să se vadă gen adâncimea, știi? Exact unde ies urmele, acolo să stai. A? Nu. Aștept să ajungi acolo. Acolo. Păi numai dropul ăsta e, că apoi mă și opresc un pic, cred. Și adică prins când am sărit și apoi vii repede așa, mai încoace, știi, să iei încolo. No, super. No, bun, că stârc. Vin jos? No, bun. Nu, ok. Fugi, Vivi. Dar de încălcâie, rucsic, așa aluneci. Încălcâie apasă puternic în ele. Da, e destul de bătătorită. Du-te mai jos un pic, mai dă un pic.